va fi sărbătorită în avans de către artiștii Școlii de Muzică Victor Carpis. Împreună cu dascălii lor, elevii de la secțiile de pian, vioară, oboi și chitară se pregătesc pentru un concert de muzică clasică dedicat mamelor. Devenit deja o tradiție, spectacolul va fi însoțit și de vernisarea unei expoziții de pictură realizată de copiii de la secția de arte plastice. Elevii Școlii de Muzică și Arte Plastice Victor Carpis a pregătit un concert denumit Armonii de Primăvară, unde vor evolua copii de la Școala de Muzică și Arte Plastice, atât în domeniul muzical cât și al artelor plastice. Iubitorii muzicii clasice sunt așteptați luni de la ora 18 în sala de spectacole a Școlii Victor Carpis pentru a se delecta timp de 2 ore cu piese interpretate de cei 20 de instrumentiști. Cu toate că este un peisaj de iarnă, noi ne-am pregătit de primăvară. Elevii au pregătit pentru mame cadouri, pictând flori pe sticlă la secția de artă plastică.